napolitană. Frumos din partea lor. La fiecare cafea îți dă o napolitană. Da. Nu, dar am mâncat una, nu trebuie. N-am mașină. Eu nu, că n-am permis. Ce mașină să am? Două trebuie să le radiez, că plătesc pe ele 200 de lei pe an și nu mai vreau. Am mașini, trebuie să le radiez. Să le scot din ăsta, că plătesc 200-300. De ce să le mai dau la ăștia 200 de lei, 300? Da. Oana, sunt în la Antalya, în Șagului. Sunt. Nu dau de permis, că nu mi sunt stare. Nu. Dacă nu sunt stare pentru permis, câți îmi dai? Ani, Cristina? Ia zi. Da, o zi frumoasă, Gabriela. În Șagului, pe la Antalya. Aici e o pizzerie, o șaurmerie foarte bună, dar mai sunt în Timișoara, nu numai. Dar nu le știu eu. Și în complex, probabil. Cât 40 îmi dai? Nu. 44. Nu. Am 50 plus 1. Da.